Problemă fără rezolvare de un an de zile. Cetățenii care și-au făcut diferite lucrări în imobile și au rămas cu deșeuri din construcții, fie sunt nevoiți să stea cu sacii la ușă, fie îi aruncă la voia întâmplării și sunt pasibili de amendă. S-a ajuns în această situație pentru că Urban Serv nu mai are unde să depoziteze acest gen de deșeuri. În cursul anului trecut s-au purtat discuții cu un operator din județul Iași, care să vină să ia aceste deșeuri, însă prețul solicitat era mult prea mare, iar de atunci situația a rămas în aer. Deocamdată, la nivelul municipiului Botoșani, nu există un depozit sau, mai bine zis, un operator care să preia deșeurile respective, să le valorifice conform legislației în vigoare. Noi am depus de anul trecut către Consiliul Local, către OAT, mai bine zis, municipiul Botoșani, oferta depusă de o firmă privată din Iași. Deocamdată este în analiză la autoritatea publică, urmând ca autoritatea publică să decidă dacă se va lucra sau nu cu firma respectivă sau se va construi un depozit pentru deșeurile din amenajări interioare și exterioare locuințelor persoanei fizice. Nu este însă o certitudine că va fi amenajat un astfel de depozit. Anul acesta se va prinde în bugetul Consiliului Local atât un depozit pentru tratarea biodeșeului, deci o stație de tratare, și funcție de sumele disponibile, poate și un depozit pentru aceste categorii de deșeuri din construcții. Deșeurile rezultate din construcții pot fi aruncate doar pe terenurile private, unde se fac construcții, doar cu acordul proprietarului terenului.